După plantarea răsadurilor de roșii, acestea au nevoie de fertilizare intensă pentru a crește mari. Pe lângă căldură, apă și lumină, ele au nevoie de foarte multă fertilizare. Acestea sunt roșiile, răsadurile inițiale. Le-am fertilizat și au crescut mult mai mari decât în ghiveci. Gunoiul de pasăre fermentat, strâns și acoperit cu apă și lăsat 2 săptămâni la fermentat, apoi diluat în apă, 1 litru la 4 litri de apă. Se amestecă bine și cu acest amestec se udă răsadurile. Cu acest amestec se udă cu pământul în jurul plantei. Gunoiul de pasăre este cel mai bun îngrășământ natural pentru răsadurile de roșii, dar trebuie folosit fermentat din gunoi uscat. În caz că nu aveți, se găsesc chiar și de cumpărat gunoi sub formă de granule care se amestecă cu apă. Compostul este al doilea îngrășământ natural obținut din fermentarea resturilor vegetale, coși de ouă, zazi de cafea, coși de banane, coși de dovlecei, cotoare de mere, puțin gunoi, frunze, hârtie, rumeicuș, toate fermentate. Compostul se pune în strat în jurul plantei și va hrăni roșia pentru mult timp. Substanțele se vor elibera treptat ori de câte ori plouă sau este udată. Apoi avem maceratele, maceratul din coada calului, urzică, pelin și tătăneață. Se poate face individual, doar cu fiecare în parte, sau se pot amesteca toate la un loc. Se mărunțesc, se îndepărtează florile, atât de la urzici cât și de la tătăneasă, și se pun într-un vas cu apă. Se acoperă cu apă și se lasă la fermentat la loc umbros cel puțin 1 săptămână, amestecând din când în când, iar cu soluția obținută se diluează în apă și se stropesc plantele. Sunt plante foarte eficiente, pelinul, urzica, bogate în fosfor, în azot și pe lângă faptul că hrănesc roșiile, le și protejează împotriva unor boli și al unor ciuperci. În cazul în care nu aveți compost, puteți folosi resturile din bucătărie în stare brută, adică zațul de cafea. Se ia câte o linguriță și se pune în apropiere de tulpina plantei, la 2-3 cm, nu mai mult de o linguriță. Apoi cojile de ouă se pot pune într-o pungă și se zdrobesc, se mărunțesc sau cu blenderul, cu tocătorul sau cu blenderul, și pudra se presară în jurul plantei de tomate. Cojile de ouă sunt foarte bogate în calciu. Cojile de banane, de asemenea, se mărunțesc și se pun în jurul roșilor.
Cenușa este un alt excelent îngrășământ natural pentru tomate, pe lângă faptul că reglează pH-ul solului. Ea conține în jur de 74 de minerale și elemente nutritive. Se poate folosi în simplu, presărând-o deasupra solului. Iar în cazul în care nu plouă, se poate folosi sub formă de soluție de cenușă. Se amestecă cenușa cu apă și se lasă câteva zile, iar apoi cu soluția obținută se udă plantele. Buruienile, un alt îngrășământ natural, ele conțin minerale și aruncate în jurul răsadurilor, îmbogățesc solul. Pe lângă faptul că îmbogățesc solul, ele mențin umiditatea solului în jurul răsadurilor și împiedică dezvoltarea buruienilor. Cele mai bune buruieni sunt tătăneasa, este o plantă care conține foarte mult azot. O singură frunză de tătăneasă este echivalentul unei lingurițe de azot industrial, iar pusă lângă o frunză lângă fiecare răsad îi va asigura plantei un necesar de azot. Îi va asigura plantei un plus de azot. Soluția din coș de ceapă. Avem nevoie de coș de ceapă uscată, în care le vom pune în 2-3 litri de apă. Și lăsăm la fermentat 2-3 zile până când soluția își schimbă culoarea și începe să miroase. Cu acest amestec diluat în apă, 1 litru de soluție la 3 litri de apă, se udă roșiile. Este un îngrășământ foarte bun atât pentru tomate, mai ales pentru castraveți și ardei. Soluția de ceapă este fermentată. Apoi soluția de drojdie se folosește când răsadurile încep să înflorească. Drojdia stimulează înflorirea, va produce multe flori și automat multe tomate. La 1 litru de apă se folosește un plic de drojdie sau 10 grame. Se lasă câteva ore, se adaugă puțin zahăr, se lasă câteva ore să fermenteze, iar apoi se udă pământul din jurul tomatelor. În aceeași categorie am putea include și bicarbonatul de sodiu. Bicarbonatul de sodiu se presară ușor în jurul plantei, să nu atingă rădăcina. Va îmbunătăți pH-ul solului, iar roșiile vor avea un gust foarte dulce. După aplicarea îngrășămintelor naturale, este foarte important să mențineți pământul fără burieni. Vor apărea foarte multe burieni. Este primul semn că îngrășămintele funcționează și în permanent, prin săpat, veți afâna pământul și veți împrăștia elementele nutritive cât mai aproape de plantă, făcând-o să crească rapid și sănătos. Cât de des se aplică aceste
tratamente, fiind vorba că sunt naturale, se pot aplica săptămânal pentru o eficiență bună. Eu le aplic săptămânal.